Motanul încălțat. A fost odată un morar care avea 3 fii. La moartea acestuia, fiul cel mare a primit drept moștenire moara, mijlociul un măgar, iar fiul cel mic un motan. Spre mirarea mezinului, motanul a început să vorbească și i-a cerut o pereche de cizme și o tolbă. Astfel echipat, motanul a plecat la vânătoare, ducându-i regelui tot ceea ce prindea. Și de fiecare dată spunea că darurile fuseseră trimise de stăpânul său, marchizul de Carabas. Într-o zi, regele a ieșit la plimbare cu frumoasa lui fiică. Motanul l-a convins pe fiul cel mic al mărarului să se dezbrace și să intre într-un râu care curgea pe lângă castel. Când caleașca regelui s-a apropiat, motanul a început să strige că marchizul de Carabas a fost jefuit. Atunci regele a poruncit să-i se dea tânărului haine noi, după care l-a invitat în caleașca sa. Motanul a pornit înaintea convoiului regal, cerându-le tuturor celor pe care îi întâlnea să spună că pământurile din jur îi aparțineau marchizului de Carabas. În realitate, ele erau ale unui căpcăun, care avea puterea să se transforme în orice animal, și motanul l-a păcălit să se preschimbe într-un șoarece, după care l-a mâncat. Regele, impresionat de atâta bogăție, i-a propus băiatului de morar să o ia de soție pe fiica sa, frumoasa prințesă. Și astfel prințesa și marchizul de Carabas au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.